Uite, du-te lângă el ăla acolo. Eram sigur că rupe pilonul ăsta. A luat tot. Rupe. Nu cred că nu. Motivul meu e pe partea înaltă. Auzi, mare bine să nu vină odată voală pe aici. Ce? Să nu vină odată brusc așa pe aici. Nu vine. Nu trece de copaci. Extraordinar. Extraordinar. A rupt pilonul cu totul, mă? Da, l-ai văzut cum a pocnit? Da, a luat cu tot. Da. Ai filmat tu? Dar am pierdut exact momentul când a rupt. Am prins un pic. Cred că am prins. Mă dădeam la o parte dreaptă de acolo. Mamă, băi, băiatule, să ia ăla. Uite, din fond să pun chestii. Poate nu s-ar bat ăla pe loc. Eu zic că nu rupe pe ăla. Că nu roate pe desubt! Nu, nu mai ala acolo, pe de s-a schimbat. Uite, da! S-a schimbat, da. S-a schimbat. Ce te zic, ce frică? Tata, forța naturii e impresionantă, nu trebuie să te sperii. Da, da. Nu trebuie să te sperii. Am speriat săracul de sunet și de... Vrei să mergem acasă? Da? Hai. Uite, du-te cu Lili, du-te cu Toșa, hai. Îl ia și pe ăla? Nu, scade, uite, nu mai trece peste. Începe să mai scadă. Începe să scadă. Da. Exact ce am vrut să le demonstrez la ăștia când au pus podul și le-am zis că pilonul ăsta nu o să țină. Exact pilonul ăsta le-am zis, nu ține. Tot ține, domne, cum să ține. Este că nu ține. S-a prăvălit tot. Nici nu mai vedem altul prea curând. Alo, nu mai vedem. Gata. Aveți pâine, apă, astea? E preocupat și el. E preocupat și el. Ca să vezi, frate, lucrare solidă. Da. Da, da. Treabă de treabă, bă, nu așa. Nu orice fel.